Hello guys, suntem la un nou episod. Scuzați-mă că n-am mai filmat de foarte mult timp. Eram la țară, am filmat un videoclip la țară și acum o să vă arăt ce trebuie să faceți ca să vedeți. Din greșeală eram aici să filmez. Nu știu să filmez. Și intrați. Dați la căutat. Dați aici, căutați Enia Diana. Căutați Enia Diana. Și după aia aștept să nu se cace pentru că n-am internet foarte mult. Stați un pic să mă duc. Așa. Aștept aici să-mi apară. Uite aici. Aici sunt. Vreau să intrați pe episoadele noastre și să intrați la ele. Pe fiecare episod să vă abonați la ele. Uite, acesta este videoclipul când am fost la țară. Am like și vreau să vă și abonați. Și da, am postat. Acesta la care noi am dat un titlu, sunt sigură de asta, cred că e tot la țară. Familia este un joc. Pe din partele nu mi-e și prea bine pentru că se vedea telefonul, dar scuzați-mă, am dat totuși am filmat foarte frumos. Slime numărul 3, a fost slime numărul 3 frumos. Aici vecinul nervos. Da. Am 20 de minute aici, nu mai pot nici de cele. Stați voi jos? Bunica se aude. Se aude bunica de asta. Nu! De pe doamne. Și cum adică? Nu! Nu vreau. Dați pe toate videoclipurile pe la voi merge. Și cam atât. Uite aici. Diana. Sunt eu. Eu mă uit de obicei la ea, la secretele Lenei și este un canal foarte bun. Dacă v-a plăcut acest episod, dați un like, să vă abonați. Da, like-ul și să vă abonați. Bye!